Puterea de cumpărare scăzută schimbă comportamentul consumatorilor, iar comercianții resimt direct presiunea. Deși vorbim despre produse locale, costurile mari de producție și distribuție se reflectă în prețuri pe care mulți nu și le mai permit. În doar 2 zile, vânzătorii au fost nevoiți să reducă prețul căpșunelor românești proaspăt ajunse pe piață cu peste 40%. Ajustările vin însă târziu pentru unii producători, care spun că în actualul context economic, munca lor devine tot mai greu de susținut. La o plantație de lângă Deva, munca începe dis de dimineață și continuă până seara târziu. Investițiile sunt mari, iar vremea capricioasă și costurile tot mai ridicate îi pun la încercare pe agricultori. Pentru multe familii din Hunedoara, cultura de căpșune a reprezentat ani la rând o sursă stabilă de venit. Familia Samson și-a construit această afacere din 2010, iar toți membrii contribuie zilnic la producție și vânzare. Cum merge producția anul acesta? Anul acesta e foarte bogat, e plin de flori. Am avut atâția ani la rând. Acum anul acesta că o produs mai mult, o trebuie să scădem prețul. Din cauza și influențelor de dincolo, marfa adusă din Turcia, o trebuie să scădem prețul. În fiecare zi venim aici să-l ajutăm și ne bucurăm de recolta bogată care Dumnezeu i-a dat-o, l-a binecuvântat. În fiecare dimineață culeg căpșunele, apoi le duc la piață să le vândă. Câtă cantitate aveți aici? Plin de... Câteva strechile. Deși fructele atrag privirile tuturor celor care trec prin piață, cumpărătorii sunt mai atenți ca oricând la preț și la calitate. Mai importantă e calitatea. E important și prețul, evident, că trăim vremuri grele. Chiar îi spunem azi dimineața la soția Domnului că i-am întrebat, de ce ați lăsat la preț? Și au zis că o trebuie să lase, că așa se lasă, dar eu am zis, la cât îți e buni și 50 de lei nu mi se păreau scumpi. În piața din Deva, familia Samson a început vânzarea căpșunelor la 40 de lei kilogramul, însă a fost nevoită să reducă prețul pentru ca oamenii să își permită să cumpere. Astfel s-a ajuns la 25 de lei kilogramul, iar prețul ar putea să mai scadă în zilele următoare.